Creatina. Măcelarul, salut, frate. Ce zici, boss? Hai să mă pune pe disc. Andrei, nu crezi? Nu prea e fibră. Las că nu-i nimic, ca la tine ce-i tendoni. Ce zici? Nu prea e nimic. Multă grăsime. Păi, puneți o poză să te vedem și pe tine, mă. Largule. George, salut, frate. Fratele meu, George, mă, ce fă, mă, George? Te-ai lăsat de spor, mă, mânzule. Când vine Sorin, te bate. Amărât, măi, sărac, e prost, e... Toate categoriile le are. Deci n-ai cu cine, abia respiri. Păi dacă fac continuu, de aici mă duc la triceps, de la triceps viu la biceps. Înțelegi? Nu fac pauză. Vezi, mă ridic și acum mă duc în altă parte. Deci am terminat. Deci am terminat acolo și acum am venit aici. Înțelegi? Și normal că respiri. Mersi, Buffy. Păi nu știi, frățiorul meu, cum să... E bine, nu, George? După 9 ani de când ne știm... Ce 9? Vreo 11. Bombă. Bine, că așa ca bătrânei, că nu mai avem 20 de ani. Ce să fac, mă, băieți? Ce ziceți? Mersi, băieți. Așa, mă, ca bătrânii, ce vreți, că nu mai am 20 de ani. Cu ce te ocupi? Cu TikTok-ul. Bine, americanul, salutări. Ce să fac, mă? Nu mai avem 20 de ani, dar nici nu ne dăm pe prichilichii de ăștia de 20 de ani. Hai să mai punem un disc.
Hai să vedem, merge? Mersi, Mădăline. Ce faci farmacie? Ce să fac, frate? Încerc să supraviețuiesc. Fugi 50 de metri. Mă crezi tu că mă bate unul așa ușor, mă? Ha? Nu mai fiți răi, mă, băieți, mă. 300 de persoane pe live. Priviți. Stai așa. Sigur faci. Păi cu cine să fac, frate? Nu vorbi de bătaie că ești obez. Păi măi, tacă, vină, mă, și caută-mă, și bate-mă, ceartă-mă, fă-mi ceva. Suge-mă, vezi tu ce faci. Înțelegi? Măcar dacă nu mă bați, mă sugi. Ceva trebuie să-mi faci. Hai să vedem. În direct, așa, live. Ce ziceți? Da? Păi dacă el vorbește urât... Măi, Matei, îmi cer 1000 de euro, scuze că mi-am permis. E bun, manule, bravo. Anabole. Ce ziceți? Gianni, du-te să iei carul în mână. 400 de persoane live. Aoleu! Hai, dați acolo să vă arăt că mai punem greutăți. Fiți atenți! Dați distribuiri și acum o să mai punem greutăți. Hai, dați acolo! O 130. Pe că 120 fac bicep, nu, dacă mă chinui. De fapt, nu trebuie să mă chinui. Știți să numărul? De cât te calculezi discurile alea? De 5 kg? Și așa vezi tu că sunt 130 de kg acolo. Nu le faci corect. 6 ori 6. Nu știu, frate. Numai cred că e 3.6. Dați, mă, acolo distribuiți, mă. Dați distribui. Nu fiți răutăcioși. Să vedeți voi. Oi. Mamă!
abia respiră grasul. Păi fac sport, mă, gheile. Gheilor, nu gheiule. Că sunteți mai mulți. Normal că tu când te uiți, mănânci mult porc, nu? Da, frate. Mănânc mult porc. Dacă vrei ca nevastă ta când mă vede să se bucure de pieptul ăsta, ce zici? Ce zice nevastă ta? Laurențiu. Auzi că sunt 130 pe bara aia. Altul, 140. Sunt de 5 kg, mă. Păi cine bagă, fratele, pe ghei ăștia în seamă? Hai să vedem, merge, mă, 180 de kilograme, haideți. Să vedem. Ce ziceți? Ce ziceți, mă? Nu mai fiți răi, mă. Că e greu, mă. E grele. E greu să mor eu. Dozat maxim. Forță, frate, cimpoierule, salutări. Cu greutatea ta e ok. Bă, dacă dați distribuiri sau donați acolo un avion cu reacție, mai punem. 5 injecții și pastile. Da. E greu. Ce să vă fac, băieți? E grele. Numai așa. Adică... Da. Bagă-mă sus, nu? Că te înjură și mă înjură pe mine destui, nu-i nevoie. Tank. Mersi oricum de apreciere. Ce să-ți arăt abdomenul? Că ți arăt altceva. Eu am nevoie de abdomen, prostule, tu îți place abdomenul, ți-ți place și altceva, nu numai abdomenul. Hai să mai punem, fiți atenți, mai punem 10-10. Uite, s-a lăsat bara. Mihai, salutări, frate. Manu, Iasmina, du-te, mă, să-i trag la nevastă-ta la muie. Și ție să-ți trag la muie. Și la măta și la rasa lui măta. Inculți. Da, este adevărat că îmi plac bărbații. Dar ăștia care vorbiți urât îmi plac mie. Lista neagră îmi place mie. Ești natural? Dar ce înseamnă natural? Dacă tot vorbiți de sport, știți măcar ce înseamnă natural?
Da. Hai, vino să te fur și pe tine. Zetrule. Pavaje, salutare, fratele meu. Pavaje 200 pe bară. Hai să vedem care... Ai mai văzut live cu 200 așa? Da-ți apreciez și distribui. Alex, îți 200, frate. Face pavaje. Sunt băieți care fac. Să sparge ouăle. Nu e problemă, frate. Hai, dați acolo, distribui. Abdomen, ce faci? Mănânc carne, frate, nu pot să fac abdomene. Mă înțelegi? Acum, cu criza asta financiară, Selecu. Hai să vedem, merge o bucată, mă. Dați-mă distribuiri, mă. Nu dați distribuiri, mă. Dragoș, mersi, frate. Dacă nu dați distribuiri, nu mai fac. Mergi direct să o faci încălzire. Fac încălzire după. Daniele. Că nu merge fără încălzire. Nu zic bine. Ploieșteanul, francezul. Fine, nu știu ce găsești de râs, dar nu-i problemă. Nu mai faci copii. Am făcut, mă, am doi băieți de 19 ani și unul de 13. Salut, Mihai. Merge. Ce ziceți? E bun? Haideți! Care donați mai pune, măi 200, nu 180. Da, mă, dar primele îs de 20, mă. Bă, auzi că
Cu bara 160. Ce le calculează ei ăștia care nu sunt în stare să ridice 10 kg? Păi și voi sunteți în stare să faceți cu 180 de kilograme, chiar dacă ziceți voi că sunt 180. Sunteți în stare să ridicați de 2 ori. Eugen, ești plin de pastile. Bă, lasă pieptul, abdomene, știu. Păi na, îți dai seama că dacă tu nu ai piept, îmi cer mie să fac abdomene. Eu zic că e bine burta mea, nu-i nevoie. Ha? Nu vedeți că s-o lăsat bara, mă, uite. Uite cum s-o îndoit bara. Bă, nu mai fiți răi, mă, băgameș. Cu ce te ajută de împinge atâta? Păi cu ce să mă ajute? Adică îl mențin talentul. Păi măi, Ghiță, ce te interesează pe tine pătrățelele la mine? Mă, ești gay? Vrei, îți plac bărbații? Păi eu aici bag investiție. N-am mai auzit să găsească bărbați în motive la alți bărbați. Și ei flăști. Nu donați, nu dați aprecieri, nu mă chinui degeaba. Sunteți praf, mă. Hai că nu mai pot să bat. Stați așa. Stați așa. Stați că nu s-a așezat bine pieptul, mă. Nu se așează bine pieptul, mă, dacă nu e aici pe piept crucios. Ha? Ce ziceți? Supărarea când îmi vine. Ha? A intrat greu 100. Păi cum să intre greu, mă, dacă eu fac amuzament? Adică fac cu 200 și e greu 100. 100, dă nu. Păi așa, de relaxare. Păi mai devreme am făcut cu 200. Numai eu fac un pic de caterinca. E greu, mă, e greu. Uite ce, vezi? Discul nu este de 20. Cum adică nu este de 20? Ai făcut multă sală, măi, copile, mă. Măi, Dănuț, mă. Uite, ți-am dat invitație din greșeală. Nicolae Rus. Să mă piși pe sticla ta. Apă ce să vă cer, fraților, că sunteți praf.
Bă, și mie mi-ar fi ciudă și invidie, vă dați seama. Să vă arăt ceva. Să vă arăte fratele vostru ceva. Așa ca fapt divers. Și mie mi-ar fi ciudă să văd pe cineva care arată așa ca mine, știi? Adică vreo 5.000 la gât. Vedeți, euro, nu lei. Când voi sunteți vai pizda voastră, mă înțelegi? Hai să vă arate fratele vostru ceva. 5.000 la gât. Fiți atenți. Ia. Și vă mai arăt și aici ceva. Oare și mie mi-ar fi ciudă așa un pic? Hă? Părere. Păreri. Dar să nu plângeți. Păreri. Păreri. Hă? Să nu fiți răi. Mă înțelegeți, nu? Cazan. Să moară Cipila. Nu vrei și tu un cazan din ăsta? Ha? Și la gât și ăsta e tot cazan. Păi să pune cineva cu voi, mă. Tigai. Mai trebuie ouă. Oh. Ma. Vezi, asta înseamnă să fii fraier. Uite, eu sunt fraier, voi sunteți deștepți. Nu? Că așa e în viață. 2009. Înseamnă că și tu ești cunoscător de mașini. Uite-te la muncă. Ce să mă uit la muncă, mă? Tu nu vezi că stă 5.000 la gât? Mariu, salut, fratele meu. Nu mai fiți proști, mă. Acum plângeți să vă împumni un pic așa. Plâng. Ce ziceți? Aoleu, să moară Cipilan. Mă, așa vorbesc toți, ce vreți? Invidia. Deci n-ai cum vreodată ca să te bucuri de succesul altuia. Așa e în viață, să știți de la mine. Niciodată nu te poți bucura de succesul altuia. Bine, că dacă mă duc și acasă și vă arăt și de la poartă, vă ia curul raz, da? Ce succes ai tu, Ioana? Succesul meu? Păi decât să intre prostele ca tine să se uite la mine, nu am nevoie de altceva. Mă înțelegi? Eu n-am nevoie decât de proste din astea în jurul meu ca să o duc bine. Știu cine ești din Teiuș. Ce știi? Ce știi tu dacă sunt din Teiuș? Știi că mie îmi plac curvele așa cum par tu. Ha? Acum v-am dat motive să vorbiți. E modelul cu 2 turbine BMW-ul. Da, Marius. E ăla de 306 cai. 2012. Mulți răutăcioși. Dar eu nu... Salut, frate, salut. Eu nu invidiez pe nimeni, mă, să mor eu dacă...
Eu n-am cum să fiu invidios pe cineva în viață. Dacă îi descurcăresc, îl apreciez. Dacă e prost, nu-l bag în seamă. Ce tip de animale mănânci? Sunt vegetarian. Ia o pauză. Păi, imediat termin și merg acasă. Tu o dat calicii muie, ce-o? Chiar Mendarius. Ți-o dat calicii muie și el și eu îți dau. Și mă suși de pulă și pe mine și pe calici. Înțelegi, gheiule? Mă sugi așa și pe mine și pe calici. Și pe toți de la Teiuș ne sugi. Ce zici, vrei? Vrei să te bagi în seamă, să nu iei pula în gură la toți. Șeful tău calici. Eu n-am avut șef în viața asta, mă, decât băieții mei, prostule. Dacă aveam șefi, nu mergeam la facultate. Nu te mă să-ți ba muieții și la măta și la rasa lui măta. Când vreodată să există șefi pe pula mea? Eu știu cum e la pușcărie, că am făcut destul. Înțelegeți? Nicolae Ros. Du-te să-i trag la nevastă ta la muie. Și ție dacă vrei. Nu mă deranjează. Frate, facem un schimb. Nu fac, fratele meu. Mașina e de ținut pentru mine, să zic de ce. Acum o săptămână am băgat în ea 15.000 de lei plus 3.200 schimbul de 1 lei filtre etc. M-a costat 18.000 și ceva. Săptămâna viitoare am programare să mă duc să fac schimbul de cuzineți. Mașina merge perfect, dar eu vreau să-i fac din timp, știi, ca să fiu fără pericole. Deci mașina nu-i de vânzare, că e prea șmecheră ca să o dau la alții. Mă înțelegi? 270.000 turbine noi, multe schimbate la ea. Mi-a fost schimbat acum, am schimbat cardanul, am schimbat airbag-urile, pentru că astea ai șansa să sară în mers. Asta e o problemă din fabrică, știi? Nu-i de la ele. Asta e o problemă din fabrică la ele. Da. Și în timp, Onoriule, te pup, fratele meu. Safta, salutare, frate. Și ca să nu am probleme în viitor, eu le-am schimbat. Că dacă nu schimb cardanul la timp, care ăla e o problemă gravă, risc să rupă la diferențial și să sar în baia de 1 lei, nu în baia, auzi că în baia, în cutia de viteză, în capac acolo și să ți-o spargă. Mă înțelegeți? Și decât să te riști, să ba pula dacă nu m-a costat 20.000 de lei. 15.000 cu 1 lei, cu schimbul, cu alea 3.200. M-a dus 20.000 și să vie unul să-i vând X6 cu 90, mi pișam aș pe ei să mă piș, săraci. Trebuie să-ți arate fratele tău. Păi numai cauciugurile astea au fost o grămadă de bani. Ia uite-te acolo. Bun.
Deci numai asta ar fost o grămadă de bani. Alberto, te pup și eu, frate. Mă înțelegeți? E scump, e scump. Să întreții, bă, într-adevăr, sunt X6 la toate străzile. Dar când începi să investești și că sunt și cu 7.000 perne pe spate și arcuri pe față, fratelu. Chiar mi s-a dus o pernă, m-a costat 1900 de lei o pernă pe spate. Pernă nu din alea fake-uri, originală. Înțelegi? Auziți cum se aude motorul ăsta de bine. Și eu merg acum să-i fac. Auziți. Turbine noi. Deci s-au investit o grămadă de ani, kilometri reali. Uite, să vă arăt kilometri reali cu raport car vertical. Uite acolo, 277.000. Da, frate, motorul merge perfect. Îl am de 7 luni de zile la mine. De 7 luni l-am la mine, n-am avut probleme cu el. Dar merg să schimb acum cu zineții. Uite, ca să vedeți că nu vă mint. Uite cum se vede aici că am schimbat airbag-urile. Vedeți că e nou. Uite, ăsta e nou. Și ca să ne înțelegem, la Bavaria, în Cluj, la reprezentanță am fost. Deci cardanul, airbag-ul la șofer, airbag-ul la pasager m-a costat 15.000 de lei. E greu, mă, frate, degeaba vorbiți. Păi eu ca să mă plimb cu X6 trebuie să mănânc la 2 săptămâni 200 de euro. Plinul la mașină. Bă, nu mi-a trecut prin cap că eram supărat, fratelo, că na, pula mea, m-am gândit că e vreo... Na, am mers acolo la Florești, am lăsat-o la 8, o să-ți vii după masă după ea. Când m-am dus, zice 15.000. Am zis cât? 15.000. Așa de supărat am fost că am zis că o las acolo, nu mai scot. Și vine unul care să-mi zică mie că vrea X6 cu 7.000, 10.000. Păi ca să iei un X6 acasă, nu mai zic impozit, nu mai zic asigurare, costuri. Da, Alex, da, bravo, trebuie să-ți asumi, frate. E mașină frumoasă, e mașină... Bine, am 306 cai, zboră pe drum. Dacă cerea ăla 80.000, tu dădeai, nu dădeam. O lăsam acolo să moară, mă. Sau îi puneam, luați jos ce a spus pe ea, mă. Auziți, mă, cum se aude motorul ăla, mă. Bine, băieți, vă las. Da, frate, păi n-am știut, mă, eu am zis că mă duc la Bavaria, vezi, Doamne, ăia lucră calitate, chestii originale, de unde pula mea? Dacă cred că și am actele aici. Ui să vă arate, frate, vostru. Uite. Automobile Bavaria. Service. Uite. Cluj-Napoca. Hai să întorc camera.
decolez acum. Bă, merg acasă, fac un duș, mănânc și mai intru pe live, mai stăm la o caterincă. Vă salut, ne auzim. O zi